După o serie de 4 înfrângeri consecutive, CS Șirinea s-a regăsit drumul spre succes. Vineri după amiază, formația pregătită de Gabriel Mangalagiu a reușit să producă surpriza și să se impună în fața celei de-a doua clasate Sporting Roșiori, echipă care nu pierduse decât 2 meciuri în acest sezon. Potrivit jurnaliștilor de la Arena Vâlceană, Șirinea s-a câștigat meciul de pe teren propriu cu 2-1. Leo Săraru a deschis scorul în minutul 40 după o lovitură liberă de la aproximativ 20 de metri de poartă adversă, executată impecabil. După pauză, oaspeții au încercat să întoarcă soarta partidei în favoarea lor. Au pus presiune pe apărarea gazdă, care în minutul 75 a cedat. Golul egalizator de 1-1 a venit după o greșeală de marcaj în defensiva vâlceană. Samuraii nu au lăsat însă armele jos, au continuat să spere într-un rezultat bun, iar în minutul 80 au preluat din nou conducerea 2-1. Leo Săraru a realizat dubla. Golul a venit tot după o fază fixă. Constantinescu a centrat din corner în centrul careului, Tănăsescu a deviat balonul, iar Leo Săraru a venit lansat din spate și din 3 metri a împins mingea cu capul în plasă. Sporting a mizat tot pe cartea atacului, însă nu a avut mari realizări la poarta gazdelor. Din contră, pe contraatac, tot Șirinea s-a fost mai periculoasă, chiar dacă nu a reușit să profite de șansele avute pentru a majora diferența. În etapa viitoare, samuraii vor întâlni în deplasare Flacăra Moreni, într-un meci contând pentru penultima etapă a turneului din campionat din seria 3 a celui de-al 3-lea eșalon fotbalistic al țării.